pe mine când beam 4 sticle de vodcă pe zi. Și nu mi-a dat nici de Benedem, Haider. Orice greșeală trecută, înseamnă că evoluezi. Prima rău când e greșeală casă. Dacă ai scăpat de greșeală, înseamnă că ai evoluat. Și apoi, stai să auziți relația mea pe muzică cu stăpânii muzici. Yo!